În fiecare lună în SUA, piloții și controlorii de trafic au raportat către Administrația Aeronautică Federală circa 100 de cazuri de drone care zburau în apropierea aeroporturilor sau a rutelor de zbor, putând astfel să devină un pericol real pentru siguranța aeronavelor. Între lunile august 2015 și ianuarie 2016, doar în zona orașului New York, piloții au raportat 43 de cazuri de drone potențial periculoase, în Los Angeles 25 și în Dallas 18. Nu glumim când spunem că dronele trebuie tratate ca un risc pentru aeronave. Sunt extrem de multe probleme care pot apărea atunci când lovești un obiect metalic la o viteză de 400 de km pe oră, a atras atenția Tim Cannell, președintele Asociației Piloților din SUA. Unul dintre cele mai recente incidente a avut loc pe 18 martie, când o dronă a zburat la doar 60 de metri deasupra unui Airbus A380, aparținând companiei Lufthansa, care ateriza pe aeroportul din Los Angeles. Conform reglementărilor actuale, dronele nu au voie să zboare la mai puțin de 8 km de un aeroport și la o altitudine mai mare de 120 de metri. Însă, conform raportărilor piloților, în peste jumătate dintre cazuri aceste limite fuseseră încălcate. Au existat chiar 12 cazuri în care dronele s-au apropiat la mai puțin de 20 de metri de o aeronavă în zbor.